Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru perioada ce urmează, așa cum v-am obișnuit. Vă rog tare mult să luați de aici ceea ce vă interesează, ce se aplică pe situațiile voastre de viață. Această emisiune are caracter atemporal și intenția din spatele emisiunii este aceea de a vă fi vouă utile informațiile din momentul în care accesați acest clip. Vă mulțumesc tuturor celor care sunteți alături de mine ca de fiecare dată. Vă doresc să aveți un weekend minunat, o perioadă benefică pentru voi. Vom dezbate vibrația numerelor 25 și 26, indiferent de data la care vă uitați. Prin perspectiva cheilor genelor, când vorbim despre numărul 25, facem referire la iubire universală, la acceptare sau la contractare. Aici am putea spune că vorbim despre conștiința colectivă, despre noi toți la oaltă. Iar numărul 26 ne vorbește despre invizibilitate și retenie sau mândrie. Așadar, în perioada următoare, în zilele ce vor urma, să spunem că ai un fel de scut invizibil, dacă ești în acord cu sensul vieții tale, dacă îți vezi de treaba ta. Acel element de contractare are următorul impact în viața noastră. Acțiune și reacțiune. Dacă facem ceva care este nepotrivit, în mod direct, în consecință, vom vedea un rezultat. Pentru că în toate acțiunile noastre există și o consecință ca deznodământ. Este un fel de perioadă în care trebuie să plutim. Ce este val, ca valul să treacă. Avem luna în Săgetător, într-un aspect destul de tensionat cu Neptun. Asta ne poate oferi indicii despre neclaritate, confuzii. Pot fi decizii foarte emoționale, bazate pe o iluzie sau pe o percepție greșită. Poate fi un weekend cu încântare majoră, îl avem pe Uranus la 23 de grade, iar când am vorbit despre vibrația 23, am spus că poate veni la pachet cu haos, cu o nevoie de a avea ceva. Pentru că Uranus este în Taur, aici poate fi ceva de genul activitate fizică peste măsură, un efort în plus nejustificat, ceva legat de nutriție, să mâncăm prea mult, pot fi cheltuieli peste limita bugetului. Să fiți atenți la aceste lucruri pentru că le puteți remedia. Tot în această perioadă o avem pe Venus la 22 de grade, Pești, și este ca și când totul devine un pic mai realist sau, dacă ne uităm la cheltuieli, s-ar putea să fie o mică tendință de a cheltui bani din viitor. Cheltui acum, lasă că văd ce fac după aceea. Marte este și el la 22 de grade, s-ar putea să fie ceva de genul cheltuiel pentru casă. Uite, vreau să cumpăr un obiect decorativ, așa de mult îmi place vaza aceasta, spre exemplu. Și într-adevăr este o vază de genul obiect unicat, dar complet inutilă pentru această perioadă din spațiu și din timp. Concluzia este că aveți un scut invizibil, că aveți oportunitatea să corectați ceva ce poate fi peste măsură, ceva ce excede, să spunem, trece peste limita planului pe care vi-l faceți voi. Pot fi și acțiuni de tip surpriză care sunt peste imaginația voastră sau peste nivelul vostru de așteptări. Pot fi și vești bune, sigur că da, care au legătură cu planul financiar, dar și cu relațiile. Un weekend delicat. Este un weekend și pentru odihnă, dar pot fi aici mici tensiuni care vizează în mod direct deciziile pripite sau fără fond, fără bază. Pe ce te-ai bazat când ai spus aia? Sau de ce am făcut asta? Să apară ulterior întrebări retorice. Să vedem ce ne spune și oracolul. O călătorie. Ai deja toate răspunsurile. Avem numărul 34, iar suma este 7. Curiozitate pe care nu ți-o poți satisface decât probând, testând. Așadar, dacă vreți să faceți vreo achiziție, asigurați-vă că ați testat un produs, că știți despre ce este vorba și că nu vă luați doar după marketing și reclamă, spre exemplu. Pe de altă parte, poate fi o idee care a fost plantată în conștiința voastră anterior, să aveți o dorință și acum să ia lucrurile amploare sau să
fiți confuzi, să nu știți ce să faceți în legătură cu niște gânduri pe care le aveți. Pentru alții dintre voi poate fi o rătăcire. Poate rătăciți niște obiecte de uz personal. Fiți atenți. Știți metoda cu paharul întors cu gura în jos pe masă, în cazul în care pierdeți ceva. Având harta lumii aici, nu pot să nu observ, exact cum am spus, că este vorba despre conștiința colectivă și având și această coadă de sirenă, de balenă, de pește ca și simbol, ne poate duce cu gândul la partea financiară, dar și la conștiința colectivă. Sunt foarte multe stele căzătoare care pot însemna că se întâmplă ceva la nivel subtil. Pe de altă parte, așa cum am spus ieri, apele sunt liniștite. Poate ar fi bine să ne facem niște planuri mai solide, să începem să devenim într-o oarecare măsură mai independenți de ceva anume. Biblioteca. Fără îndoială, cunoașterea este putere. Aici vorbesc despre lucruri pe care le pot face dacă știu cum. Exact așa. Și avem numărul 22, iar la 22 de grade o avem și pe Venus și pe Marte. Venus este energia feminină, Marte este energia masculină. Este cumva o aliniere, nevoia de a echilibra ceva, de a nu avea tendința să te duci în nicio extremă. Dacă te simți puțin trist, încearcă să te înveselești. Dacă la nivel de sănătate te simți puțin în afara zonei de confort, încearcă să faci tot posibilul să te pui pe picioare, pentru că vei reuși. Totul este mental din mintea noastră. Poți să preiei controlul asupra vieții tale, pur și simplu, asupra poveștii tale de viață, pentru că, uite, există aici o mână invizibilă care te ghidează. Îi putem spune mâna destinului, atât că destinul și-l face omul cu mâna sa, așa cum am vorbit în emisiunile anterioare. Uite, gândul îți zboară în mai multe direcții sau cuiva aici îi zboară gândul în mai multe direcții. O voi lua pe aceasta. Un copil și numărul 13. Maturitate sau independență, pentru că acest copil va deveni și el adult, ajunge la maturitate. Avem creativitate, curiozitate, începuturi, ceva complet nou. Poate fi o achiziție, să vă doriți un aparat electrocasnic sau ceva anume. Faceți niște teste, asigurați-vă că este ceea ce aveți nevoie. Lucruri care sigur că pot apărea în viața noastră spontan în perioada ce urmează, pe care le-am și enumerat deja, și o perspectivă nouă. Este un fel de început în fața căruia nu ai cum să te opui sau nu poți să te opui schimbărilor care sunt deja în desfășurare, ci poți doar să-ți schimbi perspectiva și să îmbrățișezi această schimbare. Și doar ce am spus zilele trecute despre tehnologie, am abordat discuția și am văzut că ieri în Statele Unite s-a anunțat ceva de mare amploare în legătură cu tehnologia artificială. Roata destinului sau roata timpului, din punctul meu de vedere, am vorbit despre destin deja, karma, cicluri, o forță invizibilă care te poate ajuta și sincronicități. Sincronicitățile sunt acele tipare repetitive, 12 și 12, 22 și 22. Toate acelea sunt niște sincronicități. Și asta înseamnă că, sub o formă sau alta, observi la nivel subconștient cel puțin, pentru că este subconștientul tău care îți atrage atenția, pânza realității, să îi spunem așa. Începe să se modifice sub o formă sau alta pânza realității. Realitate despre care unii spun că este o iluzie. Noi trăim aici în materie, în spațiu și în timp. Fără timp nu există spațiu și nici fără spațiu nu există timp. Și este un mic fragment în filmul Lucy pe care vi l-am recomandat acum ceva timp, în timp ce Scarlett Johansson vorbește cu Morgan Freeman și îi explică fix acest concept, că fără timp nu există spațiu și fără spațiu nu există timp. Pe de altă parte, poate fi vorba despre
o sarcină, despre un proiect nou, despre o relație nouă, despre o achiziție bună pe care îți permiți acum să o faci pentru că s-au aliniat astrele. Poate fi un eveniment foarte norocos de care să ai parte, poate fi vorba despre o manifestare, despre un noroc, cure, cum mi se spune popular, sau despre o șansă. Se întregește ceva. Poate fi și o comemorare, o sărbătoare, o zi de naștere la care poți participa, o călătorie pe care o poți face sau o discuție care te trezește la realitate. Să vedem pe zona relațiilor, pe zona planului material, pe zona planului emoțional. Uite, bucurie este acea interacțiune dintre luna din Săgetător și planetele din Pești. Asta înseamnă dolce vita, vita dolce vita, viață dulce, viață bună. Și te face să te simți bine, îți redă încrederea în tine însuți sau însăți. Este un weekend pentru bucurie și pentru celebrare, întâlniri cu prietenii sau regăsirea cu cei dragi, o călătorie pe care o faci ori cu niște prieteni, ori să vezi niște prieteni, ori are legătură cu familia ta. Cineva din familia ta te vizitează sau împreună cu ei aveți o deplasare care vă încântă. Ori poate fi vorba despre o veste care te ajută sau o stare de bine. Ai în interior o stare de bine. Pe zona relațiilor pare că sărbătoriți ceva. Poate fi și un compliment, poate fi și dorința cuiva să o luați de la început sau poate fi un angajament din partea cuiva să faceți ceva anume, lucru care te bucură nespus. Cei care sunteți singuri, prin intermediul unor prieteni, aveți o oportunitate reală să cunoașteți pe cineva. Este bucurie. Bucurie. Nu vă lăsați prinși în rutină sau în starea de apatie. Încercați să ieșiți din zona voastră de confort și din rutina pe care o aveți, pentru că așa apare acest noroc. Pe de altă parte, aici avem regina de bâte, care poate fi ușor orgolioasă. O formă sau alta, ea dă dovadă de șiretenie. Șiretenia poate fi un lucru bun atunci când face parte dintr-o strategie, dar care vizează un bine suprem. Accepți ceva de dragul cuiva. Poate fi un complot, o surpriză, o petrecere surpriză în legătură cu această șiretenie sau faci cuiva o surpriză, cineva îți face ție o surpriză, te scoate în oraș, te cheamă undeva, te invită undeva, mergeți într-o excursie. Este o energie de copil aici și să știți că este un weekend romantic. Pentru fiecare cum se poate, dar este un weekend romantic, este un weekend pentru poeți. 4 de spade, un weekend cu liniște și cu refacere, cu regenerare. Se depun niște arme. Te bucuri, vizitezi pe cineva, te regăsești, te vezi, te îmbrățișezi cu cineva. Trei de bâte indică și o călătorie, dar indică și expectativă. Ceva ce aștepți să se întâmple. Ești așteptat undeva sau ești surprins. Nu te așteptai la așa întâlnire, la așa șansă, la așa noroc, la așa veste. Și aici avem temperanța care ne-a tot urmărit săptămâna aceasta. Asta înseamnă liniște. Înseamnă o perioadă în care nu ești agitat, o perioadă în care se pot rezolva niște conflicte mai vechi și îți poți regăsi puterea interioară. Și vine prin parteneriatele tale, prin sprijin din partea celorlalți sau prin înțelegerea acestora, prin iertarea lor. Am vorbit despre iertare, ne iertăm de fapt pe noi în raport cu aceștia. Poți să o faci, poți să câștigi ceea ce îți dorești. Este un câștig, este o bucurie aici. Un loz, un cadou, un câștig. O experiență câștigată, ceva ce îți bucură într-adevăr sufletul.
La nivel de plan material sau financiar. Când totul pare pierdut sau când crezi că nu se poate face nimic fix, atunci apare șansa. Te lupți pentru o idee, ai niște discuții. La locul de muncă s-ar putea să fi plecat peste weekend așa tu cu gândul la niște lucruri care au rămas ori în expectativă, ori neterminate, ori ai avut vreo discuție și ai rămas sub o formă sau alta puțin stresat, ești ori constrâns, ori legat de locul de muncă cu gândul în acest moment și nu știi ce se poate întâmpla, însă împărăteasa îți spune că ești protejat, ai un acoperământ, ai un scut invizibil, nu îți mai face probleme pentru ce s-a întâmplat acolo, pentru că se rezolvă și vei putea clarifica situația. Pe de altă parte, exact cum am spus, la nivel financiar, este această iluzie, cumpăr legat la ochi sau cumpăr și nu mă gândesc și apoi când ajung acasă s-ar putea să-mi dau seama că de fapt nu am nevoie de atât de multă mâncare sau că am cumpărat lucruri pe care nu le folosesc în loc să cumpăr ceea ce îmi trebuie. Poate fi așa un fel de m-a încântat ceva. Iese și un adevăr la suprafață. Aveți o instanță sau aveți niște documente la care lucrați, niște proiecte la care lucrați, dar care vor avea un rezultat bun, pe care le soluționați. 8 de cupe, detașează-te de rezultat, lasă puțin deoparte grijile acestea pentru că vei rezolva ceea ce te stresează. Ai rămas cu un stres, ai un mic stres aici, dar nu este justificat. Faetonul, pentru că poți trece peste. Ce este val, ca valul să treacă, ce este val, ca valul trece. Ori poate fi pentru unii dintre voi ideea că abia așteptați să treacă weekendul pentru că sunteți în fața unui început. Ori aveți senzația că ceva nu se mai termină, sunteți bombardați constant cu niște informații care v-au copleșit. Unii dintre voi s-ar putea să fiți obosiți, foarte stresați, foarte surmenați și trebuie să găsiți o cale să vă reglați la nivel de sistem nervos, să vă eliberați puțin de acest stres, pentru că nu vă aduce niciun fel de beneficiu. Poate fi pentru unii dintre voi ceva legat de mașină sau de trafic, de un drum pe care îl faceți, unde există multe necunoscute. Avem arcașul. Concentrează-te pe țintă. Stai liniștit. Ești în timp. Ajungi la timp. Aveți aici o chestiune care vă stresează pentru că există necunoscute. Concentrează-te pe ceea ce ai de făcut. În acest moment încearcă să te eliberezi puțin, să te detașezi de acest stres al rutinei, al vieții, să spunem, de om mare și încearcă să te bucuri peste weekend, să lași lucrurile să treacă pentru că se rezolvă. Uite-te, îndată ce începe perioada următoare, săptămâna următoare, vei vedea rezultate, vei vedea că situația se schimbă și cum se poate schimba. La nivel emoțional, ce frumos! 7 de cupe, cavalerul de cupe, 4 de bâte și soarele. După atâta vânt și ploaie, iar se arată soarele. Este o perioadă care vă bucură, celebrați ceva. Ori mergeți la o sărbătoare, la un eveniment, ori ieșiți în oraș, ori mergeți la un spectacol, ori așteptați un răspuns de undeva, dar pentru voi acest weekend, această perioadă, deschide un potențial care vă bucură. Este o sărbătoare sau este un om aici care se hotărăște. Un om care trece de la perioada de confuzie la cea de hotărâre și determinare. Este o soluție și este o concluzie pe zona de relații.
Poate viza partenerul vostru de viață, poate viza o persoană nouă. Ia uite, am 2 de cupe aici. Poate fi o persoană nouă care apare acum în viața voastră sau poate fi ceva de genul, nu contează ce facem în acest weekend, important este că suntem împreună. Șapte de cupe, ce ne spune? Regele de spade. Fă ceva. Cineva face ceva. Sau ceea ce nu vă era vouă clar înainte. Poate mergeți undeva și omul respectiv este foarte calculat. Parcă îl costă să articuleze 2 cuvinte. Însă, deși pare ursuz și detașat, veți vedea că se deschide. Descoperiți în acest weekend ceva. Vă schimbați părerea despre un lucru sau despre un om. Și temperanța. Continuă acea perioadă de liniște. Poate fi o perioadă de liniște pentru întreaga planetă. Nu știu, o veste care vine așa de nicăieri și parcă se echilibrează puțin lucrurile. Se mai calmează apele și la nivel internațional sau politic. 6 de bâte. O surpriză. Ceva ce inițial te stresează, ulterior te bucură și nu este de la bucurie la extaz, este de la neprevăzut la bucurie. La nivel medical, așa, poate fi un weekend în care să aveți dureri de cap sau se pot prezenta niște dureri de cap. Este pentru că, uite, ceva arde. O supra-solicitare, o supra-stimulare, ceață mentală. Pot fi foarte multe mici simptome aici, dar pe care reușești să le ții sub control. Se întâmplă ceva pentru toată lumea, pentru că suntem un colectiv în perioada ce urmează, care ne ajută să ne eliberăm la nivel emoțional. Este un fel de upgrade, este un fel de îmbunătățire, un fel de elevare, de înălțare, dar ea ne aduce nouă certitudinea că putem mai mult, că suntem protejați de o forță invizibilă, exact cum am spus. Un scut invizibil. Să vedem ce ne spun și talismanele. Aici, la nivel de plan material, dacă sunt printre ascultătoare doamne care sunt însărcinate, s-ar putea să vă simțiți obosite sau să fie nevoie să vă reduceți programul de lucru de la cel full-time la cel part-time, normă întreagă, normă redusă. Poate fi ceva de genul acesta. Să mai mergeți doar o perioadă la locul de muncă. Unii dintre voi parcă mergeți la film sau vă uitați la un film. Sau poate revedeți ceva. Analizare, overthinking, sistem nervos supra-solicitat. Se poate descărca prin sopăială. Asta ajută și sistemul limfatic. O stare de calm, dar este o stare de calm din interior. Se repară un conflict. Faci o înțelegere cu cineva. Înțelegi ce a vrut să spună cineva și te liniștești. Parcă nu-ți mai pasă. Treci peste. Lași în urma ta ceva ce te-a supărat. Știi că trebuie să faci ceva pentru tine și uite că ai parte de această vindecare. Ai o oportunitate să închizi ceva, să finisezi ceva, să termini ceva. Ceva ce doare. Ori un tratament, o perioadă frumoasă, uite, este liniște și parcă un pic mai multă pace, așa la nivel mondial. Dar putem să ne folosim, ce frumos intuiția. Aceasta este glanda pineală, iar aici mesajul este în felul următor. Cu cât mai mulți oameni vibrează pe frecvența de liniște și de pace, cu atât mai repede vom obține asta. Atenție la mâncat compulsiv sau la cumpărături și la pofte. Este o călătorie și este o perioadă care
te ajută pe tine să te înalți la nivel de conștiință. Orice informație în plus te ajută. Conversație pe care o ai, care te încântă cu cineva, o victorie și uite din nou această idee de roata timpului. Poți schimba direcția. Dacă ceva nu-ți convine, poți schimba direcția. Într-un rond, într-o intersecție. Fiți atenți la intersecții mari sau la locuri foarte aglomerate. Nu știu de ce, așa descarc informația, așa o transmit. Și inițiala J, care poate veni cu bucurie, Jupiter, care poate da amploare acestor lucruri. Și pentru că numărul 25 vorbește despre contractare, am spus că tot ceea ce simți pe parcursul acestor zile dă naștere altui potențial, adică lucrurile se vor deslănțui fără ca tu să le poți împiedica. Există acțiune și reacțiune, acțiune și consecință. Încearcă să fii optimist și să modelezi tu realitatea, să faci lucrurile foarte conștient. Aspectul dintre Lună și Neptun te poate face un pic inconștient, visător și foarte idealist, în timp ce Regele de Spade este poate o persoană sau conștiința ta care încearcă să te aducă cu picioarele pe pământ și să te țină în concret pentru ca tu să iei hotărârile potrivite pentru tine și pentru că asta ți aduce ție de fapt materializare, succes, sănătate. Mulțumesc tare mult! Să fiți sănătoși, bine, iubiți, să aveți un weekend minunat, o perioadă înfloritoare și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!